Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii august, perioada cuprinsă între 24 până pe 31 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, pentru cei care sunteți aici pentru prima dată, vă urez și vouă bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum, de-al minteri, vreau să aduc mulțumiri din suflet tuturor celor care mă susțineți prin fiecare like, fiecare comentariu și, desigur, fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Dragilor, voi sunteți protagoniștii sau ați fost și încă sunteți protagoniștii acestei luni august. De ce? Pentru că august a fost și încă mai este o lună deosebită, o lună foarte intensă. Am avut acea eclipsă de soare din 12 august în zodia voastră și acum ne apropiem de o eclipsă de lună din 28 august care are loc în zodia Pești. Așa că cu atât mai mult, să zicem, energiile se schimbă în viața voastră. Așa, per general, la nivel colectiv, suntem într-o perioadă în care lucrurile cumva se pot schimba destul de brusc în viața noastră și uneori chiar să ne ia așa pe nepregătite, da? Pentru unii dintre noi aceste schimbări sunt deja foarte vizibile, pentru alții mai puțin vizibile. Cert este că această eclipsă de lună poate marca încheieri, eliberări, schimbări de direcție. Desigur, asta nu înseamnă că toată lumea va trece prin aceleași lucruri. Fiecare zodie și, evident, fiecare persoană va resimți această perioadă în felul său. În ceea ce vă privește strict pe voi, din punct de vedere astrologic, vis-a-vis de această eclipsă de lună, voi, dragilor, ați fost, așa cum am mai spus, protagoniștii lunii august, iar finalul acestei luni nu vine să închidă pur și simplu povestea, ci să vă arate ce trebuie lăsat în urmă pentru ca noul început deschis de eclipsa de soare totală, care a avut loc pe 12 august, să poată în sfârșit să prindă contur. Așa că această eclipsă de lună din Pești poate să scoată în prim plan banii, resursele comune, datoriile sau în general lucrurile împărțite cu altcineva. Luați-o ca pe o continuare, să spunem așa, a procesului început cu eclipsa totală de soare, pentru că această eclipsă de lună din Pești poate să vă arate acum ce trebuie închis, ce trebuie eliberat, ce trebuie clarificat, dar mai în profunzime, așa, pentru ca schimbarea începută în zona, poate, nu știu, pentru unii dintre voi, în zona identității voastre, dar poate a direcției voastre personale, în sfârșit să poată să meargă mai departe. Iar în acest context trebuie să vă spun că finalul lui august poate să vă aducă o clarificare importantă, ceva ce se încheie, se reglează sau trebuie privit într-un mod cu totul diferit. Și acum, haideți să vedem ce ne spun cărțile și să vedem care este energia generală pentru dragii mei din Leu în perioada 24-31 august. Și avem un soare în balanță, foarte mult echilibru și se pare foarte mult, numărul 7 poate să vă spună ceva, foarte multă armonie. Această energie, poate că unii dintre voi aveți, nu știu, și legătură în mod direct cu zodia balanță, poate pe ascendent, nu e obligatoriu, dar acest soare în balanță ne vorbește de o perioadă care vă îndeamnă să aduceți mai multă pace în relațiile voastre, să evitați conflictele inutile, să vă deschideți așa inima către iubire, către conexiuni autentice, nu știu, poate o nouă relație, o prietenie nouă sau apropierea de ceva important pentru voi.
Această ultimă perioadă din august chiar vă poate aduce o anumită bucurie. Să vă aducă, cum să spun eu, să simțiți că vreți să oferiți afecțiune, dar aici trebuie să aveți un pic de grijă, să alegeți cu grijă, de fapt, oamenii cărora voi le oferiți încrederea voastră. Sunteți poate mult mai înclinați către muzică, artă, natură, eleganță sau să vă bucurați așa de micile astea plăceri ale vieții, lucru care vă poate hrăni sufletul practic și chiar vă poate reda starea de bine. Chiar dacă în această ultimă perioadă emoțiile, iubirea sunt destul de puternice, voi trebuie să analizați situațiile cu obiectivitate, să vă bazați alegerile pe fapte și nu doar pe sentimente. Aici trebuie să fiți un pic mai atenți și desigur să nu lăsați dorința aia de a face pe placul tuturor sau atracția asta pentru aparențe, da, să dați bine în ochii lumii, să vă îndepărteze de fapt de ceea ce contează pentru voi cu adevărat. Pentru că știți cum e, balanța ne vorbește de echilibru, iar acest echilibru vine atunci când alegeți cu inima, dar și cu discernământ și cu capul. Balanța prin natura sa este o zodie de aer, o zodie care ține foarte mult cont și de rațional și de logică. Acum, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în perioada 24-31 august. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Și încă o dată. Să vedem. Nu cred, deci nu cred așa ceva. Și o să ziceți acum, dar ce ai femeie? Deci trebuie să vă spun, uite, nu mi-aduc aminte dacă și la Zodia Rac mi-a apărut Justiția, dar cel puțin Berbec, Taur și Gemeni, Justiția a fost omniprezentă pe partea profesională. Și ce să vedeți, Justiția reprezintă Zodia Balanță. V-am spus eu, în tarot și în general în cartomanție, coincidențele nu există. Și avem așa, deci avem Justiția, Zodia Balanță, avem Magicianul, Zodia Gemeni, tot o zodie de aer, avem un 10 de spade și un as de spade și surpriza perioadei. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, Justiția. Ce în relație sunteți supărați, dar de ce mare? Ia să vedem. Să-mi clarifice Justiția. Clarifică Magicianul, te rog, pentru dragii mei din Leu. Clarificăm 10 de spade. Clarificăm asul de spade. Uite, la cei singurei se clarifică ceva. Se află un adevăr important, se transparentizează ceva. Și surpriza săptămânii. Interesant aici. Clarificăm surpriza săptămânii. Surpriza săptămânii. Bun. Haideți să o luăm cu începutul. Se pare că va fi o lectură interesantă. Deci, avem Justiția. De unde provine ea? De la Pusnicul, Zodia Fecioară, 7 de cupe, Roata destinului și un 8 de cupe. Dragii mei, dragi, avem aici cu Pusnicul o perioadă de gândire, o perioadă în care voi ați petrecut timp analizând, planificând ceva, studiind anumite detalii față de, poate, de un job, de un proiect. Ați, cum să spun eu,
V-ați concentrat. Sau poate aveți în cap un proiect independent. De ce nu? Cred că la voi a fost o perioadă în care ați început să vă puneți niște întrebări serioase despre direcția voastră profesională. Iar în cazul ăsta, 7 de cupe, ori au apărut tot felul de variante, tot felul de scenarii, dar poate că v-ați și dat seama că nu toate sunt la fel de realiste. Poate a existat o anumită confuzie, ce aleg, ce mi se potrivește. Și atunci vine roata destinului. Ce se întâmplă? A intervenit o schimbare de situație, posibil una, pe care voi nu ați putut să o controlați, sau cel puțin nu în totalitate. Iar la urmă a apărut acest 8 de cupe, care mi-arată că poate un job, poate un contract, că e loc de muncă, că e funcție, că e proiect, că e un mod de lucru sau pur și simplu o situație profesională care practic rămâne în urmă sau nu vă mai satisface, nu vă mai aduce niciun fel de satisfacție. Toate aceste lucruri duc la justiția, care eu aș spune că în prim plan îmi vorbește de decizie profesională foarte importantă, dar e una care vine după o perioadă în care voi ați analizat și poate chiar după o schimbare care v-a obligat să vă reevaluați opțiunile. Sinceră să fiu, eu nu văd neapărat că voi plecați de la un serviciu, ci mai degrabă că acest lucru deja s-a întâmplat pentru mulți dintre voi. Pentru că 8 de cupe adică poate să fie și un pic mai subtil așa, să renunți la ceva care pentru tine nu mai are sens, pentru a face loc unei direcții mult mai potrivite și în conformitate cu așteptările voastre, cu ceea ce voi puteți să faceți în domeniul ăsta profesional. Iar acest arcan major justiția îmi spune că decizia o luați cu capul limpede, pe baza realității și nu din frustrări sau o stare de nervozitate așa de moment. De asemenea, pusnicul, alături de acești 7 de cupe, îmi arată că e posibil ca voi să fi avut nevoie să fiți un pic mai retrași așa, tocmai pentru a vă da seama care dintre posibilitățile pe care le vedeți sunt cele reale, sunt cele bune pentru voi. E adevărat că roata destinului, eu cred că aveați în cap lucrul ăsta de ceva vreme, era ceva poate la jobul respectiv, funcția respectivă care vă nemulțumea, chiar dacă poate nu o spuneați și o țineați în tăcere, în mintea voastră, în sufletul vostru, dar voi analizați cumva în tot timpul ăsta și căutați variante. Roata destinului, ca să zic așa, a cam accelerat lucrurile și eu aș zice că involuntar, atât roata destinului cât și 8 de cupe a schimbat contextul, va ajuta să vă desprindeți, iar justiția să vă spună acum trebuie să alegeți ceea ce este corect pentru voi. Pentru mine mai degrabă ar fi o reașezare, dar într-o manieră foarte importantă. Nu aș vedea-o ca pe ceva negativ. Justiția, să știți, chiar ne poate vorbi în această situație, îmi poate vorbi de decizii corecte, decizii bazate pe fapte. Veți analiza toate informațiile înainte să vă decideți dacă semnați un nou contract sau orientarea voastră va fi una luată într-o manieră cât mai corectă și cât mai analitică, ceea ce este un lucru bun din punctul meu de vedere. Mai departe, avem pe partea banilor magicianul, de unde vine de la un 8 de bâte. 8 de bâte, să știți că pe partea banilor ceva se mișcă foarte, foarte rapid. Eu aș spune că e posibil să vă vină niște venituri într-o manieră destul de rapidă, sau vezi cel puțin, 8-ul ăsta de bâte ceva se accelerează într-o situație financiară. Și voi va trebui să fiți foarte atenți ce faceți cu acest venit.
În altă ordine de idei, magicianul aici mie îmi spune că nu doar că vin repede sau această șansă, această oportunitate, nu doar că vine repede, voi aveți capacitatea să o transformați, poate această sumă de bani, această situație financiară în ceva concret, palpabil. Pentru că ambele cărți ne arată o combinație foarte dinamică, că e poate veste rapidă, mesaj, ofertă, e ceva care vine din mers și lucrurile se accelerează brusc. Iar magicianul, pentru că această carte duce la magicianul, vorbește de inițiativă, abilitate, negociere, folosirea resurselor pe care le ai deja, pe care le deții deja și capacitatea ca voi să faceți ceva legat de bani să se și întâmple, să se și concretizeze. Așa că eu nu aș vedea neapărat o sumă care pică așa din cer, ci mai degrabă o ocazie în care voi trebuie să știți să o folosiți în beneficiul vostru. Că poate să fie o colaborare, că poate să fie o activitate suplimentară, că poate să fie o ofertă, o negociere sau chiar o idee care poate să producă bani. Și da, viteza este importantă în această perioadă pentru că acest 8 de bute spune clar că lucrurile se pot mișca foarte repede, iar magicianul, prin natura sa, aici avem zodia Gemeni, prin natura sa spune, domne, nu trebuie să stai prea mult pe gânduri pentru că ai tot ce trebuie. De asemenea, magicianul vine cu o energie care combină mai multe resurse, deci poate să fie cineva care să găsească o soluție financiară folosind ceea ce știe deja, informațiile pe care le deține, sau poate o relație profesională, da? Există niște aturi. Că există o oportunitate financiară în această perioadă, există și chiar poate să apară foarte rapid. Dar cheia nu este doar să o vedeți, ci să și știți să o transformați în avantajul vostru. Și aici mi se pare că viteza așa plus inițiativă personală sunt cele două cuvinte cheie pentru voi, dragilor. Mergem mai departe. Haideți să vedem partea relației, a cuplului. Aici ia să descoperim noi ce se întâmplă cu acest 10 de spade. De unde provine el? De la lumea. În această situație, 10 de spade îmi poate vorbi de încheierea unui capitol dificil în relația voastră. Arată poate o anumită tristețe, o anumită suferință poate emoțională sau o anumită dificultate în a trece peste ceva din trecut. Ea provine de la arcanul major lumea. Ce îmi spune asta? Că există poate că unii dintre voi v-ați complăcut în sânul relației voastre prea mult într-o anumită rutină. Ideea este că în această situație și în acest context, 10 de spade, eu nu-l văd atât de dramatic, pentru că sursa lui este lumea. În cazul ăsta, eu aș spune că se încheie un ciclu care pentru voi ca și cuplu a fost destul de dificil. 10 de spade arată că acel ciclu probabil a fost obositor, apăsător, s-a acumulat foarte multă durere, dar lumea schimbă foarte mult nuanța, chiar dacă, pentru că de aici, din acest arcan major, pleacă 10 de spade. Nu este doar s-a terminat ceva, ci s-a terminat pentru că a ajuns în mod natural până la capăt. Eu aș spune, sinceră să fiu și intuitiv vorbind, că pentru voi sfârșitul unei perioade dificile în cuplul vostru în sfârșit se termină. O tristețe legată de ceea ce poate împreună ați traversat. Poate pentru alții poate reprezenta renunțarea la un tipar care a făcut destul de mult rău relației. Sau nu știu, pur și simplu în momentul în care unul dintre voi doi spune nu
mai putem continua în felul acesta. Trebuie să schimbăm ceva și aici cred eu că este diferența importantă. 10 de spade nu trebuie să însemne că relația se termină. Nu știu cum percep alte persoane care se ocupă de nișa asta a tarotului. Nu, cărțile nu sunt numai bune și numai rele. Să știți că sunt cărți cu energie pozitivă care într-o anumită conjunctură chiar poate să anunțe niște energii destul de negative. Deci, în situația de față, poate să însemne că se termină un anumit mod de a funcționa al relației voastre. Pentru că lumea îmi dă chiar senzația că după acest punct există posibilitatea ca relația voastră, cuplul vostru să intre într-o etapă cu totul și cu totul diferită. E ca și cum voi închideți un capitol și nu mai puteți duce mai departe aceeași poveste în aceeași formă. Cred că asta e cel mai clar. Da? Adică se încheie acest capitol dificil din relația voastră, există poate o anumită tristețe pentru ceea ce a fost, dar și sentimentul că o etapă care și-a consumat lecția trebuie lăsată în urmă. Așa că nu vă gândiți direct la despărțire, pentru asta mi-ar fi trebuit alte confirmări, totuși aici lumea este cea care îmblânzește foarte mult acest 10 de spade. Mergem mai departe și aici am două. Pentru cei singurei, așa cum am mai spus la voi, asul de spade îmi vorbește de o perspectivă cu totul și cu totul nouă asupra iubirii, o decizie clară legată de o anumită relație, începe să vă dați seama cam ce fel de oameni vă doriți în viața voastră emoțional-sentimentală, vă doriți să înțelegeți de ce poate o relație din trecut nu a funcționat, adică începeți să vedeți lucrurile mult, mult mai clar. De unde provine? De la un paș de cupe și judecata. În această situație și mai ales că avem judecata, să știți că e vorba de o veste posibil, un mesaj de natură sentimentală posibil, care a ajuns la voi sau va ajunge curând. Este vorba de ceva din trecutul vostru care a rămas nerezolvat și care are nevoie de o finalizare, are nevoie de o rezolvare. Judecata în acest context îmi spune că e un moment în care voi va trebui să evaluați o anumită relație din trecut, să învățați lecțiile importante cu care a venit această relație și să vedeți exact ce a mers, ce nu a mers, în așa fel încât în sfârșit să puteți lua o decizie cât mai bună, poate vis-a-vis de această relație care, nu știu, a rămas ceva nerezolvat aici. Lucru pe care, din câte văd eu, îl veți face cu acest as de spade, pentru că poate veți afla un adevăr, poate veți lua o decizie nouă, poate se vor tăia așa niște iluzii și niște așteptări și gândirea este mult, mult mai clară și chiar puteți lua o decizie importantă vis-a-vis de partea asta, unei relații din trecut, un adevăr care poate să iasă la lumină. Eu aș spune că analizați și comunicați într-o manieră cu totul și cu totul diferită. Cel puțin pe planul ăsta emoțional. Surpriza săptămânii vine într-adevăr cu un 5 de cupe, de unde provine de la un 6 de bâte. Știți cum e surpriza săptămânii? E genul ăla când un ochi îți plânge și altul îți râde. Sau cu un ochi te bucuri și cu celălalt parcă îți vine să plângi. 6 de bâte în această situație îmi vorbește de o anumită recunoaștere, de o anumită victorie posibil. Dar chiar și așa duce la acest 5 de cupe. Apare și un regret, apare și o dezamăgire, apare și o lecție. Trebuie să vă spun că 5-ul de cupe e reprezentat de zodia Scorpion. Poate că surpriza săptămânii are legătură poate cu această zodie și aici de asemenea avem
zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, iar judecata avem tot Scorpion, pentru că îl reprezintă pe Pluton. Și ne vorbește de trezire, de reevaluare, de schimbare importantă, de responsabilitate pentru propriile voastre alegeri. Așa că nu e de mirare că se repetă chiar și pe surpriza săptămânii. Așa că, dragilor, surpriza săptămânii, așa cum am mai spus, arată o victorie, un rezultat bun, sentimentul că voi ați reușit sau că ați primit o confirmare, simțiți oarecum că sunteți pe drumul cel bun, dar, desigur, acest 5 de cupe aduce o doză de tristețe, de regret sau, de ce nu, de dezamăgire. Nu este un eveniment, eu nu l-aș vedea ca pe un eveniment pur negativ, ci mai degrabă obțin ceva ce îmi doream, dar parcă bucuria nu este completă. Da? Pentru că poate fi o reușită care vine poate cu un anumit compromis, o veste bună care are și o parte mai puțin plăcută, o victorie după care voi vă dați seama că trebuie să pierdeți sau trebuie să lăsați ceva în urmă. Să știți că 5-ul de cupe, eu nu-l văd să anuleze acest 6 de bâte, cartea victoriei, pentru că cele două cumva coexistă. Susține ideea aia, ceva merge bine, dar emoțional există și un dar. Pe de altă parte, să zicem că ar mai fi o posibilitate. Voi puteți primi o confirmare, o recunoaștere, un rezultat favorabil, dar cumva acesta vine într-un moment în care voi încă procesați o pierdere sau o dezamăgire. Așa mai pe scurt, fără să o mai lungim așa mult, eu aș spune că va fi o victorie, e adevărat, cu un gust ușor dulce amărui. Da? Un ochi poate să râdă și celălalt să plângă. Haideți să vedem și ce mesaj am pentru voi, dragilor din Leu, în perioada 24-31 august, din oracolul Yin și Yang. Un mesaj, ia să vedem, energie feminină, ia uite ce, avem exact o energie Yin. Veți fi așa un pic mai, acum nu e nici de mirare să nu fiți așa, pentru că luna asta, eclipsa asta de lună în Pești fiind o zodie de apă, e posibil să vă influențeze un pic, mai ales cei care aveți poate și ascendent în zodia Pești sau în oricare altă zodie de apă, Rac sau Scorpion. Cert este că vorbește de o energie feminină Yin, vorbește de intuiție, de hrănire, de creativitate, de posibil și starea asta în care de nesiguranță sau o stare de victimizare, să zicem, pe reversul medaliei. Așa că, dragilor, pentru acest final de august, eu aș pune accentul foarte mult pe intuiție, pe creativitatea voastră, dar desigur nu uitați și de partea asta de umbră cu care vine această energie Yin, adică nu lăsați nesiguranța, sentimentul ăsta că nu aveți ce să mai faceți, să vă pună într-o poziție așa de victimă. Da? E o perioadă în care nu totul se rezolvă prin acțiune, uneori cel mai bun lucru pe care îl poți face este pur și simplu să vă opriți, să ascultați ce îți spune intuiția și să lăsați ca lucrurile să se clarifice încetul cu încetul, să aveți așa încredere în ceea ce voi simțiți, să vă folosiți creativitatea, dar desigur să nu lăsați, așa cum am mai spus, să aveți grijă să nu lăsați ca nesiguranța să ia puterea sau să vă facă pe voi să vă vedeți o victimă a unor anumite situații, a unor anumite împrejurări, pentru că nu tot ceea ce voi nu puteți controla înseamnă că sunt toate împotriva voastră. Bun, dragilor, cam aceasta a fost ultima lectură pentru august acestui an. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom revedea la lecturile pentru luna septembrie, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.